Salutare tuturor! Sunt aici cu Mario. Salut! Și astăzi ne vom juca pe o lume nouă de Minecraft. Scuze că n-am mai postat nici Mario, nici Radu, deoarece n-am prea mai avut timp. Dacă e ceva început pe aici, e pentru că am intrat pe lume înainte să dăm start camera. O să încercăm să postăm cât mai des. O să postăm conținut care să sperăm că vă place și nu o să mai luăm pauze din astea decât dacă să zicem că este o problemă. Stick. După aia bam, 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 bam. Vrei să te făcut unelte de wood? Păi da, mi l-am făcut de wood. De ce vrei să mi le fac? Poate! Diamond. Ah, Bă. Vină la mine, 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 vină la mine. Ce? Uită-te încolo cu ochișorul tău. Noi pe bune că n-am observat pe asta până acum. E a mea. Hi. Nu! E a meu tot. A meu. Oh, gold! Obsidian. Clock. Lodestone. Hi. Ia și asta! Nu! Ți-am furat! Bă, oricum n-aveam nevoie de ce chestii. lucrurile astea două aici? Ia vezi. Bă, ce faci, mă? Bine, tu? Bă, ne mai trebuie un din ăla și direct mergem în end. N. Lui Nether. Așa. Nu trebuie să duc. Bun, trebuie să ne mai uităm pe aici. Mai rapid puțin? Eu mă las tot ce? Trebuie să... Nu, lasă. E bun, hai să merg repede să iau. Iată. Am făcut și o hănucă, că am alergat mult. Stone Age. Bă, dar tu mereu... Tu cam în toate seriile mele de Minecraft, astea nu toate puse, tu cam în toate seriile, tu erai primul care făceai achievement-ul custom. Da. Și pe ăla cu Diamante. Diamond, da. Da. Gamer adevărat. Da, merg. Da. Uite că-l fac și eu acum. Wow. Și eu deja termin. Deja am 24 de bucăți. 24, dar ce-ai făcut, mă? Bine. Bine fac și eu. Cred că nu mai am un crafting table. Am doar 6, exact cât îmi trebuie. Las, fac eu furnace. Că eu mereu mă bag în Pentru spate. ce, man? Mai întâi să ne facem ca... Ce? Nimica. Era să mor. Tu, nimica nu la tine. Da, de fapt, da. Uite că este bun. E superioară. Ok. Am făcut rost de pat. Excelent. Bun, Câte deci unul, adică nu? nu e... Bun. Tu încă nu știi ce se întâmplă la mine. Da, știu perfect. Ce? Îmi furtă crafting table-ul. Hai, că nu mai furt. Nu ți-am furat nimica, n-am nevoie de nimica de la tine. E, nu? Mai târziu să ai nevoie de diamante de la mine. Da, diamante, de la tine, numai de la tine nu vreau diamante eu. Da. Da, O să vii cu mâna. adică Nu mai da. pot să dau sprint. Bă, E vrei foame. să știi ceva? Unde sunt eu, Am e găsit satul. village. Am găsit village. Da, eu sunt în satul ăsta de mult. Bă!
Ok. Compas, e bun, e bun. Aici stăm. Normal că aici stăm. Bă, vezi că e un sit destul de bun și pentru toți haterii care urmează să scrie în comentarii, nu este, e un sit random, am intrat random pe o hartă. Am încercat, am făcut am făcut harta asta pentru a ne juca și a vă posta. Nu are niciun farmec dacă noi să zicem că v-am mințit pe voi sau că nu ne-ar ajuta cu nimic, adică bine, ne-ar ajuta, dar de ce am face? Ok, bun. Acum fac roșii de iron. Bun, bun, Iron! bun, bun. Oare Te fur de... clopotul. Intrați mă în casă. Îți fură ironul. Poate da acum și bă. Bă, pleacă, bă, pe bune, nu lua. Poate-mi scapă și merge. Bă, era Două rasist. bucăți de iron. 3. Hi. Au. Hai, lasă. Nu mai pot să fug. Dă-te bă jos din pat. Eu mă fur. Tecesc cu Așa. villagerii pentru ăla. Așa. Pune-te și tu, lasă-mă. Nu vreau să zic acum ce face villagerul ăsta acum. Ce? Dă pe mine, stă. Om. De fapt, deci, de fapt, nu, stai. Este de pat. Da. Bă, vezi că, da, tu nu o să ai respawn point, eu o să am. În fine. Da, nevermind. Cred că n-am înțeles ce ai zis. Nevermind. Așa. Ăla-i patul tău, Ai da? spus că ai Nu tu ți și eu nu o să am? Nimic. Ești cam sas. Bun. Lasă, că Casa nu mai asta. dai o pâine. Oh, baby! Baby. Bă. Bă, baby villager. Mamă, fuge mai repede ca tine, Mario. Păi fuge și mai repede decât tine, ce Decât am în 2, pe de-aia am zis mai bun. Deci ne-am testat viteza, a luat 6 pe 50 de metri, a făcut 6,04 și eu 0,4 era, nu? Sau 6,50? 6,50 6,04 a scos el și eu 6,05, ca să înțelegeți. E prea mult noroc. Din prea mult, ăsta n-are viteză, ăsta are noroc. S-a oprit cronometru greșit la el. Bă, mi-a furat de ei belul. Ți l-am luat? Atunci a furat Venițu. Eu nu ți-am luat nimic, mă. Ce ai? Bun, trebuie să ne mutăm într-o casă din asta frumoasă. Bă, cred că ne mutăm în asta, de lângă care stai tu. Din aici. Ne mutăm? De ce dai mine? Nene, gata. Ok, nenuca. Ok, nenuca. Bun, rămânem aici, da? Ne mutăm? Și mi-a aruncat pe patul ăla. Eu l-am luat din greșeală. Știu. Eu dorm la picioarele tale. Gata, ca să existe spațiu între noi. Punct de reviere finit. Wow. Lubenițe, ia și tu niște lubenițe. Nu vreau lubenițe. Lubenițe. Hihi. Dăm 6 sau 7 lubenițe. Na. Bă, ce caută copilul în aici? Ce caută pe aici? Du-te. Câtă viață are? Bă, m-a fentat copilul. Nu mă rog copilul. Da, cam prea târziu. Trebuie să facem un fierar. Din ce era? Din parcă din masă de fierărie. Este... Bă, tu vinzi de alea? Mamă, ce logică. Fii atent, bă, că facem... Fii atent.
cutia ta de zahăr, că știu că ai. N-am. E, nu? N-am. Acum ai? N-am. Acum ai, văd. Uite-l, bă, e prietenos, bă. Bă. Că nu se rezervă la violență. Bă, e prietenos. E prietenos, adică n-am. N-am ce să zic, e prietenos, mă, păi, Angela, adică vrea doar să fie prietenos, bă. Avem nevoie de ăsta. Dar vrea să-mi arată mie o schemă de aia. Bă, de ce? Bă. Da, bă. Mi-a omorât prietenul, bă. Te-am iubit. Bă, ce ți-a făcut prietenul meu, bă? M-a atacat, a vrut să mă violeze. Bă, nu ți-a făcut nimica, bă, de ce mi bă? Vrei și tu aceea soartă ca el? Nesimțit, Da. bă. Unde ești? Te văd. Te văd cu lumina ochilor. Bă, nu mă vezi, ești idiot. A, Na. ce vrei să faci? Te-ai teleportat. Bă, eu să vrei să faci? N-avem keep inventory, omule. Deci dacă nu le lași pe Omule, toate... asta nu mi-ai specificat, n-așule. Ia să ai tămele. Bravo, Toate mersi că nu mi-ai luat goldul. Stai puțin să văd dacă pot să bag. Da, bă, keep inventory Keep. tu. Stai. Keep. Ia uite, bă. Cum Ai uitat puneam ceva keep pe drum, inventory? bă. Ce? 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 Nu contează, las, nimic. Bine, mă, păstrează tu, cum nu mă interesează. Cum puneam keep inventory? Aolo. Keep inventory tu, parcă. Mersi de compas. De busol. Da, nu prea e posibil. Rezolvăm problema în asta în următorul episod. Nu, pe ăsta l închid în casă, nu mă interesează, marș. Bă, Marș, Nisi. paralizează, băga-mi paralizează pe ăla. Paralizează Mamă, pe ăla. Mamă, ce are în inventar? Le bag cu mâna acolo, fii atent. Avea crossbow. A, nu, credeam că ai crossbow. Dați-și cu gardul în cap. Sequestrează-l pe ăla aici, bă, că are 3 turbune. Cât? Are 3 turbune. Sequestrează-l pe ăsta în casă. Dă-le înapoi. Are... Am de la villager. A, carne de porc. Gata, șefule. Șefule, dă-l ăla încoa. Nu. Băga mea. Gata, bă, gata. Le bag cu mâna goală, fii atent. Gata, bă. Bă, Dă-mi gata. ăla. Dă-mi ăla. Ok, gata. Dar nu mă duc în fac topor de diamond și vin să-ți fac în ciudă. Gata, uite. Deci, ăsta era al tău. Ăsta. Da. Ăsta. Asta ia tu, bă, ca să te mormântezi, bă. Bă, ăla era al meu. Da? După aia ce mai aveai? Da, ce, bă, spală-te pe cap. Astea mai aveai. Și ca să-mi aleg eu. Mult mai ușor. Bă, Îmi aleg eu. Mult mai ușor. Mi-aleg eu ce aveam. Eu știu exact. bă. Deci eu n-aveam ăsta, n-aveam ăsta, n-aveam ăsta, n-aveam ăsta, n-aveam ăsta, n-aveam ăsta, n-aveam ăsta. Vezi că mai ai datorii, mai dai. Ce mai am, bă, că nu mai am nicio datorie? Nu? Ia pepenele alea, apoi ce zic pâinele alea și pepenele alea. N-am nicio pâine și niciun pepene. Pickaxe-ul. Pickaxe-ul. N-am. Nu? N-am. Nu? N-am. Sugar cane. Unde e o bucată? Și unde mi-e cobblestone-ul? Unde-i cobblestone? Da. Ăsta? Da. Dă dedicație. Bă. Bă. Aport. Ce mănânci?
Glumesc. Eu te bă, cine l-a luat? Nu eu. De asta faci, mă, cu mine. Deci de asta faci. Fentă. Fentă. Bine. Vezi pe aia asta, Maro? Cam atât de negru ești și tu. Bă, nu. Da. Suntem de aceeași culoare noi. Stai o secundă, că trebuie să sechestrez un copil de ăsta. Bă, nu mai secreta Îl nimic. sechestrez. Nu fac nimic, rău, bă. Dar îl fac să... Îi fac viața mai frumoasă. E de ăla și nu mai vreau să stau să caute. Toate fermier, ce vrea pentru ce vrea. Un emerald pentru 6 pâini. Tot pui mei, cam scump. Cam scump. Mamă, dacă știam nu mai vedeam pâini și astea. Eu mai pot să văd întrebarea mea. Pot să fac pâini? Nu pot. Bă, lăsăm satul ăsta lăsăm ca să farmeze singur, adică gen să tenis să facă și noi doar dăm... Eu nu las satul ăsta. Nu, gen, nu plecăm de aici, lăsăm să tenis să își facă treaba. Păi bă, trebuie să facem trade-uri, gen, nu trebuie să facem mai mult. Bă, Da. ce să iubesc în fața mea? A făcut un copil, mai. Nu! De ce arată spre mine cu inimioare? De ce mi-arăta mie inimioare? Te-ai văzut? De ce? De ce? Doamne, Hai să vedem ce trade-uri. Bă. uite copilul! Lasă-l, bă! Bă, lasă-l, bă! Bă, te-au pe tine, bă, dacă nu le-au pe el. Bă, băi, Mă, mai am o inimioară, te rog! a murit copilul. A murit. Ce ai avut, bă, cu sărac copil? Supărare la mâncat. Bă. Ia. Mamă, dar și trade-uri, bă, 7 diamanți. Da. Bă, m-am blocat în gaură. M-am blocat într-o Bă, ce gaură. căutați b***ul meu? Bă, m-am blocat într-o gaură, Închide bă. ușa, sequestrează, nu mă interesează. Primește reducere. De la 6-7 diamanți. Bă, am reducere. Mamă, știi ce reducere, bă, am? Bă, nu mai lovi să te nipă, că și mi s-a întâmplat că am omorât un copil. Nu mai vrea 7 ăstea de porci. Vrea 11. Bă, m-a lovit spilegerul. Nu, bă! Vezi că dorme cineva la noi în casă. Termină-i tu. Pe băga mea șpicele, mă, ca câinea de reducere. Ăla sequestrat nu mă vede. Ăla, bă, n-ai voie să faci chestii neopoliticoase. N-am. Bă, s-a respawnat... Nu mă cere, tu cere. Ia vină încoa. Ia uite-te la... Bă! Ce-am făcut, nașule? Dar ce-am făcut, șeful? Nu face nimica. Că era tot schema lui șeful. Șeful! Amânai! Șeful! Nu mai fura inventar! Bă, dar ce-am făcut, bă? Ăla e rasist! E rasist, Iron Golem-ul, nu e frumos! M-a văzut negru! Nu mai pot să mai respir. Bă, nu pot să gândesc. Oh my god! Ia mă că să nu cap pe ușă! Bă, pe mine mă lasă în pace, adică pot să-i dau când vreau. Eu când îi dau, crede că îi dai tu. Ce-am făcut, Iule? Oh my god! Ce bere! Golem de fier! Donație puternic dezvolt. Ba! Se uita urât pe mine, era în golem, mă credea că mă omoară. Acum e... I'm still standing.
Deci dacă îi dai cu pâinea, nu-ți face nimica. Dacă îi dau cu sticul pe la fund, îl fac cu sticul bățul pe la fund. Se uită pe tine. Nu mai da, bă, copil fără viață. Dă alea, că te bat până mori. Nu am nimic, stai. N-am nimica, Așa. n-am nimica. Te bat, dă-te cași. Bă, nu ai nimic, au ghit-o părul. N-am nimic! Te bat cu bățul pe la fund. Ia în stoporul, colțul nu camerei, ia-l. fii atent. Bine, mă, te bat cu sticul, fii atent. Te bat la fund. Te bat la N-am! fund. N-am! Întoarce-te. Copil rău. Mene, zic că n-am! Dă-i pe ăștia afară că-i rup! Criminalul. Bă, zice să nu mai omorâm, bă, pentru că... Hai să vedem, bă, o secundă. Mamă, ce reducere faci, bă, băga mea și picioarele pe jos, fac eu reducere, bă. Fac reducere la dălea de sob. Fac reducere. Hog Rider. Lasă-l, bă, că după aia când se spawnează Iron Golem te rupe cu bătaie. Haide. Bă, ești mecher, mă? Ia că l-am făcut și mai fericit, a sclipirit. Mamă, ce reducere. Bă, s-a respawnat cineva de care nu vrei să se respawneze. Nu mai da N-am nimic. văzut nimic. Nu vede nimic, e chiar. Te-ai dus în pădure. Hai că am făcut prăpăd în satul ăsta. Vină bă încoa. Nu zice nimic, e... Lasă, bă, că nu vreau să fiu criminal. Treci și bagă-te la somn, bă. Ama criminal. Treci, bă. Ama criminal. Treci, bă. Criminal. Bă, ce ai, bă? Criminal. Lasă-mă, bă, că sunt cam criminal. Bă, da, mă, așa, mă. Bă, ne luăm copyright. Bă. Dacă domnul YouTube mă pune să-l dau jos, te dau eu jos pe tine. Haide, bă, culcă-te. Dar Așa a fost omorât de 6-7 ori. Așa faci, nu? Mamă, să vezi când te prind eu în viața reală. Da! Te fac cu sticul. Ia-o pe viață, mă, că vin cu sticul la școală. De ce dai din fund în fața mea? De ce dai palme, Min? Bine, mă, de-astea faci, mă, băga mea și... De-astea faci? De-astea faci eu? De-astea faci eu? Ia uite ce am eu și nu ai tu! Uite-te pe chat! Du-te, bă. Ce am eu și nu ai tu! Du-te acasă. A sequestrat! Ama sequestrat! Ia bine, mă, că mai ești șmecher, bă! Nene, nu. Nene, nu! Fraiere, E he, fac he, he, he. Bine, Bă, nene. mai ești șmecher? Te cam place, bă! Bă. Bă, cine îmi place acum? Easy, creeper! Hei, Sper să te omoară, să scurgă toate artemile, să le colectezi eu și după aia să... Mă duc în lavă, fii atent, bă, mă mor în lavă. Nu face, bă, că pierzi tot. Da. Pierzi tot, nu fi prost. Nu fi prost, bă. Bă, nu fi cum ești de obicei. Bă, Ce am zis adevărul? mine nu mă cheamă Giovanni. A, bă. Da, bă. Îi dăm shout-out. Nu-i dăm. Nu! Că te sechestrezi după aia pe tine, te sechestrezi. Vezi următorul, bă. Bă. Te luam multe meci. Stai! Da! Te luam multe meci. Stai. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. Mi-am luat 7 inimioare. Bă, nu. Mai am 2 inimioare. Mai am 2 inimioare. Bă, frate! Ce skill mi-am luat? Dacă erai sătean, îmi stătea inima în loc. Deci cât ce avea față în față. Am Cu văzut. băieți de-al meu foarte frumos. Frumos, ai zis frumos într-un stil din care nu cred că-ți place. Da. Bă, cred că ăsta e episodul pentru azi, nu? Amen. Pentru azi terminăm de editat și aia a fost. Și îl postăm. Noi când filmăm astăzi este marți și cred că îl postăm joi, nu? Ce zici? E ok joi? Putem, adică nu știu când poți să l-ai editat. Da, deci cred că îl postăm joi pe ăsta, nu știm. Deci, la revedere tuturor! Eu am fost Andrei Și am fost Mario. și v-am pupat. Pa, pa!